Salut, bă, și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi să venim și noi ce putem face pe Bedline. Ne jucăm și noi niște 1v1 ca băieții aia șmecheri. Vedem dacă facem și noi aici niște kill-uri. Poate ne îmbunătățim și noi statusul, pentru că acum intru pe 1v1 de la, cred că de la o lună, și văd că s-a făcut și update-ul. Update-ul ăsta șmecher. Și ca să joc ranked trebuie să câștig 10 ani ranked-uri. Deci hai să-i dăm drumul. Ioi. Bun, hai să vedem dacă îl bate și ne pe băiatul ăsta. M-aș da pe mai puține ceancuri pentru că parcă, nu știu, nu mi se mișcă așa cum trebuie, dar lasă. Scuze dacă se aude tastatura așa tare, dar n-am ce să-i fac, adică așa se aude ea, pe bune. În ultimul timp încerc și eu să o fac să nu se mai audă chiar atât de rău. Dar nu funcționează pentru că încerc să n-apăs tastele astea ca un dobitoc. Dar zic din nou, chestia asta nu funcționează. Ok. Îi dau ăsta așa, o să... Fuck, n-a intrat săgeata. Mă întorc, nu. Ok, m-a bătut. Parcă la build-ul HC, nu știu, merge așa mai bine. Nu știu ce să zic. Parcă. Și cu darcă. Eram barcă. Și este un video ăsta mai random în care nu am subiect. O să mă concentrez pe gameplay să văd ce pot să fac. Băiatul ăsta, de fapt fata asta o să mănânce gapple-ul dinainte. O să încerc să comentez gameplay-ul, să vedeți cam ce gândesc eu când mă bat și chestii din astea. Bine, nu știu dacă pe unii interesează, pentru că pe mine de obicei nu mă interesează chestiile astea când mă uit la alți youtuber, dar asta e, poate sunt eu mai diferit ca alții. Fucking shit, m-a bătut. Parcă ar fi o idee să-mi dau, să mă dau pe mai puține ceancuri. Lol, mi se pare atât de ciudat. Și chiar e ciudat, adică pe 90, pe mai puține ceancuri, să-mi dau FOV-ul, FOV-ul, Field of View-ul mai mic. Sper că poate de la asta. Adică, nu știu. Bă, știi ceva? Fiți atent așa. Hai să vedeți acum ce PvP fac. Sau poate ce PvP praf fac. Am venit de afară, am fost să-mi iau niște chestii pentru tabără. Mi-am luat un troller și chestii din astea super interesante. Holy fuck. Mi-a luat troll, mi-a luat gel de la pentru baie și gel pentru păr și, adică cremă de aia, știți voi. Și ăsta aparent vrea să mă spameze, mai bag un gel. Bă, da, mi-au o bătaie. Ce mi-am luat? Am vrut să-mi iau o perie rotativă, dar n-aveam destui bani. Și chestia asta m-a interesat, adică era vreo 27 de lei o perie rotativă și pana mea mi-am luat mi-am luat gel și chestii din astea, n-aveam perie rotativă. Mi-am luat un știu că poate nu vă interesează, dar chiar n-am altceva să discut și discut despre ce mi-am luat eu astăzi.
Mi-am luat niște sandale și niște șlap de aia șmecheri pe care am dat 10 lei. O să plec pe 14 august în tabără. O să fie super șmecherie. Ok, aparent am... Ui! Ei! Yes! Fac, m-a bătut. Da, și nu mai am ce să comentez. Stai așa că mi s-a tras microfonul, că am călcat pe ăsta de la fir. Are un cablu lung microfonul ăsta de 2 metri. Și nu. Sper să audă și melodia de pe fundal. Adică să nu mă aud doar eu. Pentru că chiar ar fi monoton video. Dacă ar fi așa. Hai să vedem ce putem face și cu băiatul acesta. Retrage-te. Îți comand. Pana mea, nu știu, nu mai aveam ce să mai iau. Mi-am luat un troller, cred că am mai zis asta. Și da, trollerul e foarte șmecher. Pentru că chiar aveam nevoie de unul nou, adică trollerul vechi, l-aveam de ceva ani. Și nu, la un moment dat lucrurile trebuie să se schimbe, pentru că se învechesc. Știți și voi care e treaba. What? Dar nu înțeleg de ce mă bat băieții ăștia așa de grav. Adică, bine, știu că n-am mai jucat eu Minecraft într-un timp, dar... Nu. Chiar atât de rugiet sunt. Hai să văd dacă are ceva, dacă ține așa chestiile. Itemele în inventar. Hai să vedem. Parcă, nu știu, parcă dau rodul mai repede. Bine, acum depinde de tastatură și de cum ai mâna și de cum te obișnuiești. Da, aparent nu pot să pun lavă. Ok. Oh, yes! No! What? Ok. Apare m-am făcut de râs cu aia? Nu? Yes? Nea. Oh, are 6 inimi. Hai să merg pe el. Yes. Hai să mai băgăm un match de SG. Parcă, nu știu, parcă mai revin și eu așa, ușor, ușor. Să vedem în match-ul ăsta ce putem face. Parcă joc mai bine așa. O să încerc. Hai să-i dau ăsta mare săgeată în cap. Acolo. Acolo vreau săgeata. Ne, acolo. Așa. Fac. Hai să ne bate cu marele PvP-er care este turc. Ok, turc în vară. Hai să bag acum ghepălul și mă duc pe el. Hai, băiete. Vino boi încoace.
Am scăpat de el, hai să mai jucăm un meci, parcă a fost destul de scurt ăsta, mai jucăm un build UHC. Fac, m-am băgat la ranked. Ok, ar trebui să-l câștig pe ăsta. Ok. Bă, chiar n-am ce să mai comentez. Ok, l-am bătut pe ăsta chiar foarte easy. Bă, băieți, eu sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să lăsați un like. Hai, pa!